Soții Adriana și Florin Cosacu din Roșia de Amaradia sunt doi dintre gorjenii care au considerat că munca grea de peste hotare este cea care le va creona și nobila în ani viitorul lor și al familiei într-o țară în care instabilitatea locurilor de muncă era cu ani în urmă la ordinea zilei, iar piața muncii era într-o continuă schimbare. Au muncit astfel cu greu în Irlanda, luând după ei în străinătate 3 copii mici. Anii au trecut, iar în timp ce prietenii și cunoscuții lor își întindeau rădăcinile în pământul străin, ei au considerat că pământul din Roșia de Amaradia îi cheamă acasă. Au luat tot ce au agonisit și s-au întors în comuna natală, aici unde îi aștepta un pământ roditor, dar nelucrat, populația comunei fiind îmbătrânită înainte de vreme, în timp ce tinerii asemenea lor luaseră drumul străinătății. Au achiziționat astfel 3 parcele de teren care a acumulat 7 hectare de pământ care trebuia pregătit pentru viitoarea recoltă. Terenul era gol, dar Adriana și Florin știau încă din copilărie că pământul este pretabil pentru aproape orice și astfel au decis să planteze pe el pomi fructiferi. Mai precis, au început să-și încropească o livadă, deși zona nu este cunoscută pentru cultura pomilor fructiferi. Au început curajos să planteze pe prima parcelă cireși. În anul 2021 au plantat astfel 600 de puieți de cireși, cultura fiind acum în anul 2, plecând spre 3 de la plantare. Din păcate, abia peste 3 ani recolta va fi cea dorită de cei doi soți. Apoi au plantat pe a doua parcelă 800 de puieți de pruni. Aici cultura este în anul 2 de la plantare și va fi la maturitate abia peste 3 ani. Ultima parcelă are însă 4 hectare și jumătate și a fost ocupată la dorința lui Florin Cosacu cu pruni. Mai exact, 2800 de puieți din soiuri cunoscute și-au odihnit rădăcinile în pământul familiei Cosacu, pământ bogat de Roșia de Amaradia. Pomii sunt acum în primul an după plantare, iar maturitatea o vor atinge abia în anul 5. După 7 ani petrecuți în străinătate, am venit acasă împreună cu familia să punem bazele unei plantații mai mari. După cum vedeți, aici avem plantație de cireși, în care avem 3 soiuri, Regina, Stella și Van, în care avem mare speranță că pe parcurs ne vor da roade la munca care am depus-o. Practic, banii investiți de cei doi soți vor reveni rând pe rând în buzunarele familiei Cosacu abia peste câțiva ani. Până atunci, banii munciți în străinătate se vor scurge încet la baza pomilor fructiferi ai familiei. Asta deoarece livada trebuie întreținută constant. Asta cu lucrări specifice care costă și nu se fac ușor, cu atât mai mult cu cât în zonă nu se prea înghesuie nimeni să ceară un loc de muncă. Menționăm că pe piețele de specialitate un cireș, dar și un prun în varianta puiet costă 20 de lei. A fost greu să încep această etapă în viața mea, o nouă etapă în viața mea. Totul a plecat de la zero, foarte multă birocrație, vă pot spune, foarte multe etape trecute, foarte greu, dar totul la final va fi frumos, după cum vedeți. Am toată susținerea familiei. Mulți mi-au spus, nu te băga că îți va fi greu. Eu am așa o idee a mea, o provocare pentru mine, care dacă intru în ceva, voi ieși cu bine din ceea ce fac. Și câștigător, bineînțeles, cum se spune. Când o să amortizați tot ceea ce înseamnă această investiție? În cât timp credeți că o să și câștigați în așa fel încât să aveți profit în ceea ce înseamnă o livadă de asemenea proporție? Nu am plecat cu ideea, gata, peste noapte plantez, fac plantații și voi ieși câștigător. Deja voi scoate banii, nu, exclus. În timp vom amortiza, o fi 1 an, 2, 3, 5, 10, nu contează cât va urma. Dar dacă o faci din suflet, o faci cu dragă inimă, eu cred că vom reuși. De ce cireș? Până la urmă sunt fructele cele mai valoroase în acest sezon și ați ales cireș. Nu este aceasta o zonă cunoscută pentru cireș. Avem Turcinești în județul Gorj, unde este o adevărată cultură a cireșului. Ați vrut să faceți o inovație și să dezvoltați zona aici și să arătați că oamenii din zonă pot și ei să cultive cireșe, așa cum faceți dumneavoastră? Nu am plecat pe o idee fixă, vreau să fac doar cireși, pruni, meste. Noi am venit soția a venit cu ideea cireșului, clar. Eu am avut altceva, altă inclinație, am avut pentru pruni. Am zis că dacă tot eu vreau pruni, soția vrea cireși, atunci să le combate pe amândouă și să facem 2 plantații. Aici ne aflăm în plantația de cireși, mai târziu să mergem și în plantația de pruni, să vă arătăm.
Noi sperăm cu ajutorul Domnului și, vă repet, nu vrem să amortizăm investiția peste noapte. Nu ne interesează treaba asta. Și doar să faceți ceva bun acasă. Să facem ceva bun, să fim mândri pe copiii noștri, să fie mândri de noi, că am muncit și că am făcut. Soții Cosacu sunt însă optimiști, nu dau înapoi și nu regretă niciun leu investit în afacerea care îi ține legați de glie. Chiar intenționează ca pe viitor să se extindă. De unde această idee? Dumneavoastră ați fost cu ideea sau soțul? Cu plantatul cireșilor eu am fost cu ideea, pentru că cireșele sunt favoritele mele și cred că favoritele oricui om sunt cireșele. Eu am zis cireșe, soțul a zis, s-a interesat mai mult, s-a documentat și a zis că este zona așa cum este la noi și cireșele nu sunt favorizate climatului și tot ce ține de cireșe la noi în zonă. Am zis, hai, atunci facem numitor comun. Eu pun cireșe aici, tu pui pruni unde dorești tu. Și atunci așa ne-am pus pe hârtie. Da, am pus pe hârtie și așa a început plantația de cireși. Vă dați seama că nimeni nu ne-a încurajat, că și investiția a fost destul de mare. După cum vedeți, să cumperi plasă de sârmă, stâlpi de beton, oameni la muncă, ceea ce ne confruntăm cu o foarte mare problemă, că nu există. La noi în Roșia nu există forță de muncă. Dar una peste alta am făcut rost și de oameni și de fructele preferate și vedeți, suntem în anul 2 de la plantație. Suntem foarte bucuroși, ne crește sufletul noi când vedem că avem 3 copii și vin și 6 singuri cirește și nu merg în piață să cumpere de acolo. Și ne gândim că din anul 4, sperăm că din anul 4 să fie și pe profit. Vor să facă o astfel de afacere, veniți din străinătate sau cu economii de acasă, să se întoarcă în mediul rural și să facă o plantație. E greu să o iei de la zero? Din punctul meu de vedere nu este greu. Dacă atâta timp cât tu ca persoană crezi în tine și crezi în că totul va merge bine și crezi în munca ta, că până la urmă este o muncă, ne confruntăm cu titanică, crezi în tine, nu este foarte greu, dar trebuie să crezi. Dacă nu crezi și tu auzi în stânga și dreapta, nu merge, nu va merge, atunci nu are rost să te mai apuci și să mai încerci. Nu. Trebuie să ai răbdare și să ai foarte, foarte multă încredere. Înainte de orice, faceți un cuplu trainic, aveți 3 copii, iar acum soțul dumneavoastră va mai trece o etapă, una politică. Și în această etapă sunteți alături de dânsul, așa cum ați spus acolo în biserică, și la bine și la rău. Întotdeauna alături de el el știe, necondiționat. Ne-am căsătorit de la vârsta de 19 ani, ne-am dorit copii din momentul în care ne-am căsătorit, Dumnezeu a dat să avem copii puțin mai târziu. Eu nu fac nimic fără el nu face nimic fără mine. Unde el sunt și eu, unde sunt eu este și el. Doar ne rugăm la bunul Dumnezeu ca copiii să ne ia exemplu și să trăim fericiți până la adânc și bătrâneți. Maximul dorit este de 10 hectare de teren ce va fi ocupat cu pomi fructiferi rodnici, ale căror fructe de 5 stele să ajungă pe mesele gorjenilor, apoi în toată Oltenia și în final chiar să treacă hotarele și să se oprească la Dublin. Asta ca soții Cosacu să le arate irlandezilor ce lucruri minunate pot să iasă din mâinile a 2 români la ei acasă.